Nu ești învins decât dacă refuzi lupta. Binele făcut la nevoie ți-l răsplătește Dumnezeu înzecit când nici nu te gândești. Dacă există o fericire pe pământ, apoi aceasta este prietenia. Când ești bătrân, iubești mai mult și suferi mai puțin. În iubire ne deșteptăm întotdeauna prea târziu. A fi liber înseamnă, înainte de toate, a fi responsabil față de tine însuți. Sunt vremuri în care nu poți înainta decât mergând contra curentului. Eu am înțeles de ce nu sunt mulțumit, pentru că nu mi-am deschis sufletul prietenilor. A evita ridicolul înseamnă a refuza singura șansă de nemurire. E preferabil să iubești un geniu decât capodoperele unui mediocru. Fiecare dintre noi este un mic haos. Întotdeauna când iubim, concepem dragostea ca fiind singura sursă de fericire și fiind eternă, iar persoana iubită fiind iubitul etern. Tristețea este un adevărat blestem și nu cred că există oameni mai profund triști decât vicioșii. O idee fixă triumfă întotdeauna. Obsesia mea e filozofia și acum îmi dau seama de ce. Pentru că sunt un laș. Mi-e frică de viață. Nu numai de viață, mi-e frică de tot. Mediocritatea e cu atât mai importantă cu cât o descoperi într-o structură ce se crede deasupra mediocrității. Totul este posibil împotriva tuturor rațiunilor. Tinerețea e ispitită de mediocritatea sentimentală și cerebrală, de iluzia unei fericiri comode. Dacă uiți, te rătăcești. Viața cunoaște scene și se spune că este împărțită în acte, dar cortina se lasă o singură dată. Miracolul morții nu constă în ceea ce sfârșește ea, ci în ceea ce începe. Dacă adevărul nu se află prin dragoste, oriunde s-ar afla el, nu mă interesează. Dacă fiecare om ar activa fără gândul recompensei, pământul ar fi un rai. Sexul pentru mine nu e decât o libertate în plus și o dogmă pe care o pot verifica sau anula. Mai bine o dragoste pierdută decât una neavută. Nemurirea sufletului e o consolare, dar nu trebuie să abuzăm de ea. Femeia te invită întotdeauna să o privești exact așa cum vrea ea.